Țupa-țup, un iepuraș mic și neastâmpărat, cu urechea dreaptă ciulită și stânga plioștită, se întorcea de la școală cu ghiozdanul sub soară. Trecând printr-o pădure de braz deasă, pe unde e umbra mai groasă, găsi o frunză lată de brusture de un verde fără cusur. Frunza asta o să mă apere de soare când o să ies din desiș în jar la luminiș. Și rupse brusturile, făcându-și din el umbrelă. Ajuns în luminiș, își scoase tocul de scris, un toc mic, mititel, frumos, frumușel, cioplit din os, la un capăt ros, și începu să scrie ca pe o hârtie pe noua umbrelă. Pe mine mă cheamă Țupa-țup și de la școală acasă mă duc. Dar nu apucă să scrie mai mult, că dinspre pădure auzi depărtat, răzbătând până la el, un lătrat. Țupa-țup sări în picioare, speriindu-se foarte tare, și atât s-a speriat că acum își avea ciulită și urechea cea plioștită. Unde să mă duc? Încotro să o apuc? Dulăul ăsta de mă va prinde, mă va mușca foarte rău. Și fără să mai stea la îndoială, o tuli din luminiș. Trecu văi și dealuri, sări prăpăstioase maluri, goni prin păduri de fagi și poiene largi și nu se opri până ce lătratul nu-l mai auzi. Apoi, obosit, sub un bătrân fac s-a oprit și, căutându-și tocul în ghiozdan, nu-l mai află. Văzând aceasta, Țupa-țup se întristă, fiindcă tocul pierdut era un toc atât de frumușel că nu se mai afla altul ca el. O ciocănitoare îmbrăcată în haine de sărbătoare, cu pardesiu negru, șorț roșu și bluză albă, îl văzu. Țupa-țup, de ce ești trist? Cum să nu fiu? Am avut un toc mic, mititel, frumos, frumoșel, cioplit din nos la un capăt ros, pe care, după ce am scris pe o foaie de brusture, nu l-am mai văzut. Se vede că l-am pierdut, fugind de un dulău mare și rău. Liniștește-te! Eu o să pornesc la drum să te ajut să-l cauți. Uite, chiar acum! Și ciocănitoarea început să bată la ușele căsuțelor gâzelor de sub scoarța falurilor. Toc, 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 toc! Gâzelor, n-ați găsit un toc? Dar gâzele răutăcioase nu voiau să răspundă, fugind din calea păsării să se ascundă. Atunci ciocănitoarea trecu la alt copac să întrebe un gândac, dar și acesta se arătă la fel de răutăcios, ferindu-se din calea ei fără să-i dea un răspuns frumos. Și tot așa, din copac în copac, cu o hărnicie fără leac, până în ziua de azi caută tocul pierdut de Țupa-țup, întrebând la ușele gâzelor, fără a ști că de atunci Țupa-țup și-a aflat tocul. Și uite cum. După plecarea ciocănitoarei, se ivi plin de fală vărul lui Țupa-țup, laudă goală. Acesta era un iepure cam într-o ureche, căruia nu-i plăcea să învețe. Vântura lumea fără rost, parcă prins de streche. Ei, Țupa-țup, de unde ai mai răsărit? Ce bine că te-am întâlnit. Uite aici ce pușcă grozav am. O să fac praf cu ea orice dușman. Ei, dar ce ți s-au ploștit așa urechile? Cum să nu mi se plăștească, vărule, dacă am avut un toc fără seamăn și l-am prăpădit în vreme ce eram fugărit de un dulău foarte rău. Dacă ești necăjit numai de asta, ia că-ți dau tocul meu și basta. Spunând așa, laudă goală își desprinse de după cap tocul de piele în care își ținea pușca și îl întinse. Nu, n-am nevoie de un astfel de toc. Tocul meu era un toc de scris, mic, mititel, frumos, frumoșel, cioplit din nos la un capăt ros, fără de care, dragă laudă goală, nu mai pot merge la școală. Dacă e așa, eu o să zbor ca vântul, răscolim pământul și fără tocul tău nu o să mă întorc, pe cuvântul meu. Laudă goală își luă picioarele la spinare, pierzându-se curând în zare. Dar nici laudă goală, oricât Colin dă, tocul pierdut nu-l mai află. Se întâmplă tot atunci să ajungă în preajma lui Țupa-țup Doru Căprioru, meșter pantofar și veșnic hoinar.
Era îmbrăcat într-un costum negru înroșcat, cu o cravată abia zărită și pantofi cu fața frumos lustruită. De ce ești înnegurat, codița alburie? Spune-mi, altul de-ar fi în locul meu, cum ar putea să fie? Căci mi-am pierdut tocul. Tocul de la pantof? Ăsta ți-e focul? Nu-i bai, cât ai zice toc, cât-ți bat altul în loc. Nu pe acela l-am pierdut, ci tocul cu care îmi scriu temele. Dacă e așa, nu știu cum te-aș putea ajuta, dar să dau fuga pentru a-l căuta. Și fără să mai aștepte, el zvâcni săgeată din arc aruncată. Dar oricât umblă, nici căpriorul tocul nu-l află. Trecu pe acolo un bursuc îmbrăcat într-un surtuc. Ce ești așa morocănos? Nu-s morocănos, sunt doar amărât. Nu găsesc un toc. Un toc spui că e? Poate un toc de bătaie. Stai că să primești unul să mă pomenești. Și se repezi la țupa-țup, dar nu ajunse a-l lovi, fiindcă tocmai atunci se nimeri să treacă pe acolo Moș Martin, căruia îi se spune și Moș Labă Grea. Bursucuricios, ce-ai cu băiețelul ăsta mic și sperios? Nu-ți este rușine să-l repezi când vezi e mai slab ca tine? Bursucul auzi vorbele ursului și fugi cu codița între picioare, știind că ursul nu glumește cu oricare. Iar Moș Martin, Labă Grea, punând jos 2 rame de lemn pe care în cârcă le avea, se apleca asupra iepurelui. Las că-i arăt eu lui. Spune, băiețaș, te-ai speriat? Nu. Țupa-țup îi povestea apoi toată tărășenia cu tocul. Labă Grea, bătrân cum era, n-auzise despre ce toc îi se vorbise, așa că cercă să-l liniștească arătându-i ramele de lemn groase pe care le cărase. Uite, chiar acum am terminat niște tocuri de uși pentru casa ce mi-o clădesc, ca iarna să o primesc. Din ele, cu bucurie, unul ți-l dau ție. Mulțumesc, dar nu pot primi. Tocul meu era un toc de scris, un toc subțirel, mic, mititel, cioplit din nos la un capăt ros, fără de care nu mai pot merge la școală. Un așa toc eu nu am deloc, că la vremea mea n-am putut învăța. Și apoi laba mea, știi, doar că e grea. Nu știu cum ar ține un toc așa subțirel. Dar să nu lungim. Eu zic să grăbim și amândoi de acum să-i dibuim urma. Vrei să-l căutăm împreună? Asta-i treabă bună, să nu mai întâlnesc dulăul cel rău. Să plecăm atunci. Hei, cătinel, stați, unde plecați? Era Rița Veverița, o colegă de școală a iepurașului. Vorbea dintre crengile frunzoase ale fagului de sub care Țupa-țup tocmai plecase. Nu vă mai osteniți tocul pierdut să-l găsiți. Țupa, frățioare, ți-am auzit pățania de la ciocănitoare, apoi într-o doară de la laudă goală. Mi-a mai povestit Doru Căpriorul și neprietenosul Bursucul Lăucul. Iar eu, fuga veste auzind, am pornit colind. Și cu vai cu chiu, mai într-un târziu, prin flori și păiși, de urmă i-am dat, colo în luminiș. L-ai aflat? Să-l văd. Poate nu e tocul meu de scris, ci un toc de pușcă, ori un toc de ușă, ori chiar un toc de bătaie. Acesta îl știu, tocul mititel, frumos frumușel, cioplit din os și cu un capăt ros. Într-adevăr, el e. Și de bucurie scoase din ghiozdan o foaie de hârtie, începând să scrie tot ce eu mai sus până acum v-am spus.